Să scoate mașina asta, domnule. Ce ați pățit, domnule? Vă rog frumos să mă spuneți. Domnule, un șofer prost a luat pe televizor noaptea oară. Povestește. Și nu e bun, nimic. Acum vine Boborâș. Deci stați să vedeți Vine ce Boborâș condiții a cu făcut. calul la țapă. Boborâș. Uitați cât ai gaură aici. Uitați cum arată acest noroi. Și acum vine cu acțiune băligoasă. Și acum vine un BMW ultimul. Deci el este șoferul. El este șoferul. El este șoferul. Păul, ce Hai că poți, mă, că e ușoară. Aici, în spate. Păun, în spate, mă. Bă, Păune, în lacul ăla, mă! Nu acolo, mă, de pe drept! Vei vedea, ureche, vei vedea pe YouTube fazile astea să vă apuc. Deci, acest băiat, Păun. Acest Păun, uitați, dar ultimajul. Bă, ăla nu este pescar. Rugați-l la pe YouTube. Aia mă bătăscă. Și dulap. Hai să filmezi cu dulap. Hai să filmezi cu dulap. Dulap. Încoace, deci. Da, mă, ești mă. Cum a rămas aici? Dulap. Așa, face cu piața.